Primarul Sorin Oprescu susține că nu are nicio implicare în dosarul consilierului său, Solomon Vigle, acuzat că ar fi luat mită peste 200.000 de euro pentru intervenții în aprobarea unor planuri urbanistice zonale necesare construirii a 3 supermarketuri. Procurorii anticorupție au trimis Tribunalului București dosarul în care îl acuză pe Solomon Vigler de 4 fapte de trafic de influență, cerând instanțe să mențină și în timpul judecării cauzei măsura arestului preventiv și măsurile asiguratorii. Dumneavoastră apare într-un dosar de corupție. Aveți vreo legătură cu asta? Habar n-am. Momentele sunt libere pentru toți să le apară numele acolo. Aveți vreo legătură cu faptele care ar fi fost comise de consilierul dumneavoastră? Nu, doamne. Nu. Nu. Punct și am terminat. Aceasta a fost declarația primarului general al Capitalei după ce numele său a apărut în interceptările din dosarul consilierului său, Solomon Vigler. Potrivit procurorilor anticorupție, Solomon Vigler i-a pretins lui Alexandru Claudiu Buciu, martor denunțător în acest caz, inițial peste 50.000 de euro pentru intervențiile sale pe lângă consilierii generali și cei locali. Totul în vederea adoptării hotărârii privind puzul pentru un hipermarket din București. Planul ar fi fost pus la punct chiar în sediul primăriei. Cât? Că trebuie să fac contract, că știți că acum e nebunie cu puzul. Mie mi-a spus 15 și o să-i dăm jos. Ok, la 10-11 pentru aia, da, așa, pentru puz și puzul o să-l pun de la 40. 40 de mii? Da. Suma totală pretinsă denunțătorului din acest caz se ridică la 100 de mii de euro. 50.000 de euro înainte de votarea hotărârii și 50.000 de euro după votarea acesteia. Am fost de acord cu această pretindere și cu câteva zile înainte de adoptarea hotărârii am remis suma de 50.000 de euro în biroul acestuia situat la etajul 14 din clădirea primăriei generale. După ce a fost aprobat puzul, la 2-3 zile am remis și diferența de 50.000 de euro. După ce Solomon Vigler l-a asigurat pe Alexandru Claudiu Buciu că în ședința Consiliului General al Municipiului București de la sfârșitul lunii au mai fost aprobate atât proiectul de hotărâre privind acceptarea donației aferentă proiectului pentru hipermarketul respectiv, cât și puzul hipermarketului, cei doi au stabilit locul unde urma să primească prima tranșă în cuantum de 25.000 de euro. Cei doi s-au întâlnit în spatele unui hotel din capitală, unde au fost prinși în flagrant de oamenii legii. Anchetatorii mai spun că în ultimii 3 ani, Solomon Vigler a primit în mai multe tranșe suma de 204.000 euro de la denunțătorul din dosar. Întâlnirile aveau loc în parcul tineretului din capitală, pe înserate, iar banii erau virați în contul bancar al soției consilierului.